Ei bine, Lisa, am ajuns la sesiunea 5-a. Timpul trece. Aceasta e sesiunea ta preferată. Ea se intitulează Intimitatea. Dar dacă vreți să știți, adevăratul titlu este Sexul. Dragule, este intimitatea. Îmi place să vorbesc cu tine despre relațiile sexuale. Mie îmi place să le am cu tine. Și mie îmi fac plăcere. Sunt nemaipomenite. Acum peste 30 de ani ne-am căsătorit și fiecare a adus în patru conjugal provocări unice pe care credeam că mariajul le va rezolva. Mulți oameni cred că odată căsătoriți, toate se vor rezolva de la sine. Au impresia că dependențele sau provocările vor dispărea în ziua în care vor rosti jurămintele. Însă nici nouă, nici vouă, nu ni s-a întâmplat așa. Vom fi foarte deschiși și de data aceasta. Vom fi sinceri, vă vom aduce în față fapte reale. Nu vom intra în detalii, fiindcă sunt de față și copiii noștri. Dar vrem să abordăm unele chestiuni, fiindcă lumea și cultura noastră nu cântărește bine lucrurile. Nu cântărește costul și nu înțelege că alegerile făcute la 20 sau 25 de ani ne afectează la 40 sau 45. Eu am descoperit faptul acesta când am devenit creștină. Familia mea mi-a spus că sexul era rezervat pentru căsnicie, dar nu mi-a explicat de ce. Mi-au zis doar, nu o face. Nu o face. Iar eu trecusem peste toate celelalte interdicții ale lor, așa că de ce n-aș fi făcut la fel acum? Eram la colegiu, am hotărât să duc o viață sexuală responsabilă, așa că am apelat la mijloace contraceptive. Foloseam contraceptive ca toate fetele din clubul studențesc. Eram un fel de sfântă protectoare a contraceptivelor și nu mi-am imaginat că alegerile mele sexuale, ce păreau să-mi aducă libertate, aveau să-mi dea apoi de furcă. Când am fost mântuită la 21 de ani, țin minte că am stat de vorbă și că te ruga pentru mine. Am fost născută din nou, umplătă cu Duhul Sfânt și vindecată la prima noastră întâlnire. Iar tu mi-ai spus, acum ești creștină. Eu ți-am spus, mă bucur atât de mult că am fost morală. N-am idee de ce am spus ceva atât de stupid. Poate fiindcă nu înțelegeam moralitatea și sfințenia. Mi se părea moral a te culca cu oameni pe care îi iubești. Mi-am zis, am avut relații sexuale doar cu băieți pe care i-am iubit. Nu m-am culcat cu băieții de la prima întâlnire, ca alte fete din club. Am așteptat să îi iubesc și apoi am făcut pasul. Mai târziu, în perioada de curtare, mi-ai spus, mă bucur tare mult că amândoi ne-am păstrat curați. Te-am privit cu groază, înțelegând că efectele alegerilor mele personale îți afectau acum și ție viața. Țin minte ziua în care știam că urma să-mi cer să devin soția ta. Știam că trebuia să-ți mărturisesc tot adevărul. Știam că va trebui să-ți spun. Îmi pare atât de rău. Nu am înțeles. Eu credeam că sunt morală, dar după ce am citit Scriptura, când am fost mântuită, credeam că zicala curăția e vecina Evlaviei se găsește în Biblie. Și căutai în Biblie epistola lui Pavel. Am petrecut o noapte întreagă încercând să o găsesc. Nu aveam, deci, repere creștine. De fapt, niciun fel de repere. Am simțit atunci că nu te meritam. Simțeam că năruisem cea mai prețioasă ocazie de a-mi clădi viața împreună cu un om care ținea la mine, care îl iubea pe Dumnezeu și îmi folosea numele. Până atunci, mă întâlnisem cu băieți care mi se adresau, hei, tu! Astfel că acum îmi ziceam, nu merit așa ceva. Tu meriți ceva mai bun. În timpul unei plimbări în parcul din Dallas, în jurul lacului White Rock, am strigat spre Domnul și inima mi s-a umplut de regrete. Știam că eram iertată, dar tot m-a apăsat regretul. Mulți oameni nu înțeleg că, deși pot lua hotărâri pentru care Domnul îi iartă, nu vor scăpa de consecințe. Când copiii erau mici și se jucau cu mingea în casă, le spuneam, nu vă mai jucați înăuntru. Aruncau mingea, spărgeau câte o vază și apoi îmi ziceau, îmi pare rău. Le răspundeam atunci, și mie, dar va trebui să câștigi banii necesari pentru a cumpăra alta. Ei îmi ziceau, am crezut că m-ai iertat. Te-am iertat, dar consecința faptei este că va trebui să înlocuiești vaza. În cazul meu, nu puteam recupera virginitatea, dar trebuia să fiu în stare să spun adevărul. Țin minte că ne-am întâlnit, iar tu te-ai uitat la mine și mi-ai zis, mă rugam pentru tine și l-am simțit pe Duhul Sfânt, șoptindu-mi să-ți spun,
Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Apoi ai continuat. Știu că amândoi suntem virgini, dar chiar dacă lucrurile arată altfel în cazul tău, e ca și cum ai fi. Te-am privit și am simțit că mi se face rău. Apoi ți-am zis, trebuie să-ți spun ceva. Adevărul este că nu sunt. Îmi pare rău. Te-ai uitat la mine, m-ai luat de umeri și mi-ai zis, dacă Dumnezeu spune că ești fecioară, cine suntem noi să îl contrazicem? Țin minte că în momentul acela ai îndepărtat toată rușinea mea. Însă trecutul meu trezise sexualitatea mea în domeniul poftei, nu al dragostei. Iar când am intrat în căsnicie, unde vroiam dragoste, nu știam cum să procedez. Știam că relațiile premaritale erau greșite și interzise, dar eu nu avusesem astâmpă și le încercasem. Acum în căsnicie erau bune, de savurat și curate, dar eu nu știam cum să fac tranziția de la una la alta. Pentru mine a fost foarte dificil. A trebuit să las pe Dumnezeu să vindece acel domeniu al sexualității mele, să-l facă inactiv și să activeze latura dragostei. La rândul tău, tu ai avut de înfruntat propriile provocări. Ei bine, eu m-am păstrat pentru soția mea, dar nu întru totul. Potrivit spuselor lui Iisus, eram imoral, fiind legat de pornografie. Am adus această dependență în căsnicia noastră, crezând că mariajul o va rezolva, ceea ce nu s-a întâmplat. Deși mă păstrasem pentru soția mea, pornografia ne-a afectat abilitatea de a ne bucura unul de altul în patul conjugal. Astfel, în timpul primelor 3 căsnicii... Scuză-mă! De câte ori ai fost căsătorit? Vorbești despre ceva ce eu nu știu? Acum mă simt mai bine. Pardon. Aceasta a constituit o mare problemă în viața mea. Faptul că m-am căsătorit cu o soție minunată, pentru mine așa e și acum, mulțumesc, nu a rezolvat-o. Mi-am dat seama că mă confruntam cu o adevărată problemă. Astfel, în 1984, duceam cu mașina bisericii pe unul dintre cei mai mari oameni ai lui Dumnezeu din generația mea, Lester Sumrall, care era cunoscut pentru lucrarea de eliberare. Într-adevăr, m-am deschis înaintea lui zicând, Dr. Sumrall, sunt dependent de pornografie, de poftă și de masturbare. El mi-a zis, oprește-te, trebuie pur și simplu să te oprești. Bine, bine, am zis eu, dar vreți să vă rugați pentru mine? Omul s-a rugat, dar nu s-a întâmplat nimic. Era în toamna lui 84. M-am gândit să găsesc pe cineva cu un dar mai puternic în materie de eliberare. Mi-am dat seama că nu voi găsi pe nimeni. Țin minte că... Ți-a zis, ai idee câți tineri îmi spun că se luptă cu exact aceeași problemă? Exact aceeași problemă. Asta se întâmpla în 1984. În toamna anului 1984. În primăvara următoare, un slujitor pe care îl respectam ne-a dat pentru 4 zile cabana lui, unde am mers să postez și să mă rog. Am zis, Doamne, ajunge, trebuie să confrunt problema aceasta. Și am fost pe deplin eliberat în 6 mai 1985. Țin minte data, îmi amintesc totul. Nu mi-a venit să cred că au trecut luni întregi, iar eu eram tot liber. Trebuie să vă spun mai multe. Am zis, Doamne, nu înțeleg, de ce n-am fost eliberat când s-a rugat Dr. Sumrall pentru mine? De ce doar 9 luni mai târziu? Dumnezeu mi-a îndreptat atenția asupra vieții mele de rugăciune. În cadrul ei spunea mereu, Doamne, folosește-mă, Doamne, folosește-mă, Doamne, folosește-mă. Singura mea preocupare era că acel păcat mă va împiedica în slujire. Apoi am avut parte de o schimbare a inimii și a modului în care mă rugam. Am început să zic, Doamne, te vreau pe tine, nu îngădui nimic să se interpună între mine și tine. Domnul mi-a arătat că în 2 Corinteni 7 cuvântul vorbește despre întristarea lumii, care la ce duce? La moarte și o sândă. Întristarea după voia Domnului duce la mântuire, adică la izbăvire. Întristarea lumii spune, ce se va întâmpla cu mine? Nu voi mai fi implicat în lucrare? Cu alte cuvinte, ce mă va costa? Întristarea după voia Domnului spune, mă doare fiindcă te-am rănit și nu doresc să mai fac asta. Dumnezeu mi-a arătat că schimbarea aceasta m-a pregătit să fiu eliberat. Interesant e faptul că relația noastră intimă a început să fie tot mai bună, însă în următorii vreo 2 ani a fost nevoie să-mi întorc privirea și să fug de pornografie.
Și aceasta a durat vreo 2 ani de zile. Înainte nu aveam puterea să o fac. Păcatul părea să fie cel care avea putere asupra mea. Despre aceasta trebuie să vorbim astăzi. Dar după experiența amintită, am avut cel puțin puterea să-mi întorc privirea. Observam că ochii mei se fereau pur și simplu, fapt care mă uimea. În același timp, vrăjmașul căuta să mă tragă înapoi. Dar după vreo 2 ani, mintea mea a fost înnoită și inima mea a înțeles ceva. Am început să le privesc pe fetele implicate în pornografie ca pe niște ființe omenești. Într-adevăr, ele nu sunt obiecte sexuale. Așa este. Nu sunt asemenea obiecte. Fiecare e fetița unui tată și e creată după chipul lui Dumnezeu. Acum pot spune sincer, pentru toți bărbații care ne ascultă, că pornografia îmi stârnește repulsia. Dacă mi s-ar pune o asemenea imagine sub ochi, aș zice, puh! Dar am avut nevoie de vreo 2 ani pentru a mă îndepărta de pericolul ei. Nu mi-am dat atunci seama că relația noastră intimă devenea uimitoare și fanteziile mele se împlineau acum în patul conjugal. Doar că acum intimitățile nu mai erau nefirești ca în imaginația mea. Astfel, oamenii se privează singuri de o relație minunată, lăsându-se pradă pornografiei. În mod ciudat, tot mai multe femei îmi spun că au fost sfătuite de consilieri creștini să urmărească materiale pornografice împreună cu soții lor. Sunt îngrozit să aud asta. Li s-a spus că astfel le va spori interesul sexual pentru partener. Și aceștia erau consilieri creștini. Da. Vă pot spune care sunt statisticile. Iată-le. Sunteți gata să le auziți? Ciudat. Datele lor sunt de-a dreptul nebunești. Există 430 de milioane de site-uri pornografice pe internet. Aceasta înseamnă un potențial de 32.000 de acte de adulter la fiecare 30 de secunde. Când spun acte de adulter, vorbesc foarte serios, fiindcă Iisus a spus, dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a și preacurvit cu ea în inima lui. Textul nu folosește expresia acte de adulter, ci cuvântul preacurvie, însă nu are importanță, fiindcă nu-mi doresc niciuna din ele în viața mea, fiindcă adulterul mă distruge. Biblia arată limpede că toate păcatele au consecințe în afara trupului și că doar cele sexuale sunt săvârșite împotriva propriului trup. Da, de aceea ne leagă la nivelul Duhului, sufletului și trupului. Alte păcate ating doar trupul sau doar sufletul, dar aceasta se extinde în toate cele 3 sfere. Este un păcat foarte, foarte Haideți să citim 1 Corinteni 6, continuă. O voi face, revenind la pasajul citat. Nici o generație nu a fost mai sexualizată decât cea de acum. Cu toate acestea, întâlnim tot mai puțină dragoste și mai multă poftă. Iar pofta erodează intimitatea. Ați auzit ce spunea John? Când am reușit să dăm celelalte lucruri la o parte, relația intimă s-a îmbunătățit. A devenit uimitoare. Aș vrea să adaug ceva. Important nu e cum arăți tu sau celălalt. Important este cu cine ești. Ești cu cineva care și-ar da viața pentru tine? Ești cu cineva care îți aduce copii pe lume? Împreună clădiți o moștenire în domeniul sexual. Lumea noastră spune, știi ceva? Dezgolește-te, bucură-te de toate cât ești tânăr. Va fi mai rău după aceea. Sincer să fiu, noi am trecut de 50 de ani și acum ne bucurăm mai mult de relația sexuală decât la 20 și ceva. Acesta e adevărul. E adevărul gol-goluț. Ne simțim mult mai comod unul în prezența celuilalt, suntem mai deschiși unul cu altul. Deci ce e mai bun vă stă înainte. Iar ce e mai rău a rămas deja în urmă. Când Addison a plecat în luna de miere, i-am trimis un mesaj, nu știu dacă și-l mai amintește. I-am scris cam așa: nu uita că aceasta e cea mai rea experiență sexuală pe care o vei avea vreodată. Aceasta din pricina presiunii atât de mare la care erau supuși. Totul se leagă de performanță. Te căsătorești și parcă toți se uită la tine. Ai impresia că oamenii din lift zic: știm ce faceți voi doi acolo? Îți spun: o, Doamne, ce se întâmplă? Țin minte că noi eram în avion și ți-am zis: nu mai spune tu că abia ne-am căsătorit. Că știi că vom avea relații sexuale la noapte. Doamne, Dumnezeule, mă simțeam atât de ciudat și incomod, deși n-ar fi trebuit. Ar trebui ca în urma fiecărui act să sporească cinstea, demnitatea și intimitatea căsniciei voastre.
Oare lui Dumnezeu îi place intimitatea în căsnicie? Foarte mult. Foarte mult? El este Cel care a creat-o. El e creatorul ei. Dar tot ce creează Dumnezeu, Satana pervertește, distorsionează totul ca să ne prindă. În loc de intimitate, vrea să ne îndepărtăm unul de altul zicând: tu nu ești de ajuns, am nevoie de tine sub efectul unei pastile Viagra, ori am nevoie de tine și de o jucărie sexuală, sau am nevoie de tine și de un filmuleț, ori eu nu sunt de ajuns pentru tine. Avem de a face cu comparația și contrastul între ireal și real. Și adevărul e că John și eu arătăm mult mai bine dezbrăcați la 20 decât la 50 de ani, dar ne simțim mult mai bine goi acum, la 50 de ani, decât la 20. Și unul dintre motivele principale pentru... Aș vrea să prezint latura pozitivă a lucrurilor. Ne aflam sub presiunea culturii. Aceasta ne spune că trebuie să avem performanțe notabile. Astfel, în primul an de căsnicie cu Lisa îmi ziceam, trebuie să am o prestație grozavă. Acum nu mai simt această nevoie. Prestația e dată la o parte. Dar trebuie să ai una bună. Doar glumeam. Da. Ce vrei să spui, că prestația e dată la o parte? Intimitățile au în spate dorința de a iubi. Dorința care mă animă spune: sunt atât de îndrăgostit de femeia aceasta, nu mi-aș dori să fiu în pat cu nicio alta. Facem ceea ce am fost creați să facem împreună. Nu prestația e esența. Este vorba despre o expresie deplină, duh, suflet, trup, a iubirii mele pentru Lisa și a iubirii ei pentru mine. Deci prestația nu e acum aspectul dominant la care ne gândim. Sincer să fiu, când intrăm în patul conjugal, scopul meu prioritar este să mă asigur că tu ești mulțumită. Astfel, sunt și eu foarte mulțumit. Cred că acesta ar trebui să fie scopul oricărui bărbat când intră în pat cu soția lui. De aceea, cred că trebuie să existe comunicare despre ceea ce se petrece în acel pat. Fiindcă pot exista lucruri care nu-i tihnesc unui soț, dar pe care celălalt le vrea. Dacă partenerul tău nu se simte în largul lui, de ce insiști? Pentru că nu e scopul tău ca acelălalt să aibă o experiență uimitoare? Impresia mea e că, de fapt, nu cauți decât propriul folos. Cred că relațiile intime, adevărate, sănătoase, între soți, apar când fiecare dorește să-i facă celuilalt pe plac. Da, fără îndoială. Dacă aveți o problemă în căsnicie, primul loc unde se va vedea ea va fi în patul conjugal, fiindcă acolo cei doi sunt goi și vulnerabili. Deci dacă există stres, probleme nerezolvate, lipsa iertării, soția va sta cu spatele la soț, transmițându-i astfel: nu mă atinge nici măcar cu degetele la picior. Între cei doi va apărea o distanțare în patul conjugal. Dacă aveți probleme în afara căsniciei, presiuni externe, dar patul conjugal e un adevărat liman, le puteți face față. Furtunile din căsnicie sunt cele care vă vor distruge mariajul, nu cele din afară. Mulți oameni înțeleg acest fapt. Erai gata să citești 1 Corinteni 6:18. Traducerea New Living Translation spune: fugiți de păcatul sexual. Altă versiune, NIV, spune: luați-o la goană. Acest verb mai apare doar când este vorba despre fuga din Sodoma. A o lua la goană înseamnă a fugi de groază, fără a privi în urmă. Luați-o la goană din fața păcatului sexual. Fugiți de groază, fiindcă vă poate nărui viața. Pasajul mai spune: căci niciun alt păcat nu vă afectează trupul ca acesta. Imoralitatea sexuală e un păcat împotriva propriului trup, după cum spunea John. De aceea nu zicem: mă întreb oare, ci fugim de el. John a vorbit despre pornografie. Când eram eu mică, prietena mea cea mai bună, Marcy, locuia în casa din spatele aleei noastre. Tatăl ei avea o revistă Playboy, care ar fi considerată acum foarte cu minte. Cumva, când am rămas peste noapte la ea acasă, noi două, am dat peste revistă. Am ascuns-o sub cămașa de noapte și ne-am dus să ne uităm la imagini. Dintr-o dată, cele văzute mi-au distorsionat perspectiva de copil de 10 ani asupra corpului meu, asupra corpului mamei și a ceea ce făceau adulții. De ce poartă oamenii pantaloni? Am devenit confuză.
Țin minte că și părinții mei aveau ceva ascuns în dormitor. Aveam grijă într-o zi de fratele meu și mă uitam la televizor când am simțit imboldul de a merge la un sertar anume. M-am dus, l-am deschis și am simțit impulsul de a ridica ceva și am mă uitat de desubt. Am găsit o carte pornografică. Spun asta fiindcă sunt femei care citesc acum 50 de umbre ale grei, care e un material pornografic. Chiar dacă citesc doar cartea, tot material pornografic este. El vă va afecta abilitatea de a vă apropia de soțul vostru și de a clădi legături de durată cu el, fiindcă veți face comparații. Iar comparația, cum spunea Roosevelt, e hoțul bucuriei. Nu veți avea bucurie în căsnicie dacă faceți comparații. Pornografia e cu adevărat nesănătoasă, fiindcă acum sunt tineri care au nevoie de Viagra, fiind atât de dependenți de imaginele porno de pe hârtie sau video la care se uită, încât nu mai pot reacționa în fața propriilor lor soții. Așadar, pornografia îi dă pe oameni peste cap. Dr. Caroline Leaf, o prietenă noastră, afirma că pornografia vatămă întreaga minte. Păcatul împotriva propriului trup stă în aceea că vă faceți incapabil de adevărata intimitate. Ajungeți să trăiți într-un soi de realitate cibernetică. Iar 1 Corinteni 6:16 spune următoarele: sexul nu se reduce la contactul pielii. Sexul este deopotrivă un mister spiritual și un act fizic. Pot să citesc din nou. Sexul este deopotrivă un mister spiritual și un act fizic. După cum scrie Scriptura, cei doi devin una. Este dovedit științific faptul că atunci când te culci cu cineva, te culci cu toți cei cu care s-au culcat în ultimii 7 ani. Acest fapt a fost dovedit științific. E o adevărată nebunie. Când a inițiat intimitatea, Dumnezeu a zis: voi crea ceva încântător, ca acei doi să-și arate dragostea și să se alipească, să devină un trup, ca să fie una în duh, suflet și trup. Dar vrăjmașul vine și spune: voi perverti toate acestea. Îi voi diviza ca să nu se poată alipi cum trebuie de o singură persoană. Ai pomenit pornografia și ne bucurăm că avem ocazia să ne implicăm într-o lucrare care combate traficul de persoane. Dar când citiți statisticile despre pornografie, vedeți că bărbații care o consumă, nici măcar în cantități mari, ci moderat, încep să creadă că violul nu e chiar infracțiune și să privească în altă lumină copiii. Mulți oameni spun: cum ar putea întreține cineva relații sexuale cu un copil? Când consumi pornografie, devii robul păcatului și faci ceea ce n-ai fi vrut niciodată. E de-a dreptul înspăimântător. Până recent, când a fost depășită de rețelele de socializare, pornografia era pe primul loc în mediul online. Deci site-urile cele mai căutate în lumea întreagă sunt cele pornografice. E o nebunie când ne gândim că sunt 430 de milioane la număr. Ascultați ce spune cartea Proverbe. Bea apă din fântâna ta și din izvoarele puțului tău. Îmi place pasajul acesta. E frumoasă expresia. Din fântâna ta. Vedeți cum Dumnezeu a vrut dintotdeauna ca intimitatea să fie cu persoana cu care suntem una, din fântâna ta. Ce vrei, să ți se verse izvoarele afară și să-ți scurgă râurile pe piețele de obște? Altfel spus, relația intimă trebuie consumată cu cel cu care sunt, nicăieri altundeva. Lasă-le să fie numai pentru tine și nu pentru străinii de lângă tine. Dumnezeu vorbește aici despre noi doi ca fiind una, să fie numai pentru tine. Noi suntem una, un singur trup. Iată marea taină despre care vorbește Biblia. Îți dorești mai multe învățături dinamice prezentate de John și Lisa Bevere? Dacă tu sau vreun prieten vorbiți o limbă străină, accesați cloudlibrary.org. Selectați limba pe care o vorbiți, selectați resursa dorită din bibliotecă, cărți electronice, tot curriculum de învățătură, sesiuni video, sesiuni audio. Înregistrați-vă pentru a primi noutăți. Învățați mai multe la cloudlibrary.org. Vă voi arăta că nu am scos versetul din context. Izvorul tău să fie binecuvântat și bucură-te de nevasta tinereții tale. Izvorul tău se referă la cea cu care ești una, la nevasta tinereții tale. Cerboaică iubită, căprioară plăcută, fii îmbătat tot timpul de drăgălășiile ei, fii îndrăgostit, necurmat. Vedeți, Dumnezeu este implicat în tot acest proces.
Ok? Fii îndrăgostit, necurmat de dragostea ei. Și pentru ce, fiule? Ai fi îndrăgostit de o străină și ai îmbrățișa sânul unei necunoscute? Căci căile omului sunt lămurite înaintea ochilor Domnului și El vede toate cărările lui. Înțelegeți faptul acesta. Dumnezeu știe ce faceți în întuneric, de atunci când credeți că nu vă vede nimeni. De ce ați vrea să vă faceți rău vouă înșivă și căsniciei voastre? Nu o năruiți în felul acesta. Priviți imoralitatea ca pe o otravă. Fugiți cu groază. Însușiți-vă perspectiva lui Dumnezeu privitoare la ea. Uneori oamenii nu sunt eliberați de păcat pentru că nu înțeleg gravitatea. Sperăm că în urma acestei sesiuni să înțelegeți că adulterul este un păcat grav săvârșit împotriva propriei persoane. Ceea ce e sacru între doi oameni devine contaminat când are loc între mai mulți. Relația dintre soți trebuie păstrată cu toată cinstea, cum ne cere și Dumnezeu. Evrei 13:4 spune: căsnicia să fie ținută cu toată cinstea și patul să fie nespurcat, căci Dumnezeu va judeca pe curvari și pe prea curvari. E interesant faptul că mulți oameni afirmă: patul conjugal este nespurcat. Aceasta înseamnă că puteți face orice doriți în căsnicia voastră. În realitate, lucrurile nu stau așa. Pasajul nu spune asta. El trebuie citit ținând cont de verbele folosite și de contextul propozițiilor lui. Căsătoria, starea de om căsătorit, să fie ținută cu toată cinstea, fiind deosebit de valoroasă, de prețioasă. Și patul conjugal, expresia folosită pentru relațiile și viața sexuală, pentru activitatea sexuală, să fie nespurcat, păstrat curat de orice păcat sexual, căci Dumnezeu va judeca pe cei imorali sexuali, adică pe cei implicați în imoralitate sexuală, fie bărbați, fie femei, aceștia distingându-se de preacurvari. Există deci cei imorali sexuali și preacurvarii. Să zicem că eu aș spune: știi ceva? Eu sunt căsătorită și patul nostru e nespurcat. Hai să aducem în el pornografia. Prin aceasta l-am și spurcat. Astfel am necinstit patul conjugal. De aceea vrem să accentuăm ce spune Scriptura. Patul conjugal trebuie să fie cinstit, respectat. Respectul este atașat noțiunii de pat conjugal. Sunt multe acte sexuale cu privire la care ne putem întreba dacă aduc cinste bărbatului sau femeii. Onorează ele darul primit? Căsnicia trebuie ferită de adulter, imoralitate sexuală, pornografie și alte lucruri care ne cinstesc trupul. Curvia, imoralitatea, homosexualitatea și adulterul încalcă planul din Genesa care prevedea că un bărbat și o femeie să devină una. Pavel a vorbit despre zilele din urmă, când se va schimba modul în care e privit sexul. Pavel a spus în Romani 1, din pricina aceasta Dumnezeu i-a lăsat în voia unor patimi scârboase. Femeile lor au schimbat întrebuințarea firească a lor într-una care este împotriva firii. Tot astfel și bărbații au părăsit întrebuințarea firească a femeii, s-au aprins în poftele lor unii pentru alții. Au săvârșit parte bărbătească cu parte bărbătească lucruri scârboase și au primit în ei înșiși plata cuvenită pentru rătăcirea lor. Nu uitați, păcatul sexual este unul săvârșit împotriva trupului. Deci dorințele nefirești și actele indecente sunt rezultatul unei culturi care schimbă adevărul lui Dumnezeu cu o minciună. Trăim într-o cultură care spune: Doamne, pleacă de aici. Noi vrem să ne stabilim singuri standardele de viață. Iată cultura în care trăim în societatea noastră. Acum se petrec lucruri cu care nu ne-am confruntat înainte și care sunt total nefirești. Tot ce era pervertit devine larg acceptat, iar cei care îndrăznesc să spună ceva sunt priviți cu ochi răi. Așadar, alunecăm tot mai mult la vale. Vedem cu ochii noștri dovezile exterioare ale îndepărtării de Creatorul nostru. Eu n-am venit să vă spun că e corect sau greșit ce spune societatea, ci ceea ce a avut inițial în gând Creatorul pentru noi. Ceea ce e atât de frumos, de încântător și împlinitor, este acum pervertit, astfel că oamenii nu se mai pot bucura acum de frumusețea dorită de Creator pentru familie
familii din pricina direcției societății. Iar adevărul este că puteți avea parte de eliberare. Puteți fi eliberați din robia homosexualității, puteți fi eliberați din robia pornografiei, puteți fi eliberați din robia imoralității, a curviei, puteți fi eliberați, însă va fi nevoie de efort. De aceea Dumnezeu ne spune, vă rog, protejați relația conjugală. În același timp, avem parte și de îndurarea Domnului. Mila Lui vine în viața noastră și înnoiește ce este vechi. Însă este nevoie și de cooperarea omului. Trebuie să spuneți, mă voi agăța de promisiunile lui Dumnezeu și mă voi desprinde de cultura acestei lumi. Sunt conștientă că trăim într-o cultură în care oamenii spun, nu arunca asupra mea rușinea, nu vreau să o port, eu trăiesc sub har. Dar adevărul e că, atunci când începeți să spuneți că lucrurile rușinoase nu mai sunt așa, zicând, eu nu vreau să simt rușinea, așa că voi accepta ceea ce e rușinos, Atunci ajungeți să numiți răul bine și binele rău, așa cum a spus Dumnezeu că se va întâmpla. noi trebuie să mergem înainte, să vedem ce are Dumnezeu pregătit pentru căsnicia noastră și să beneficiem de tot ce este bun. Sunt niște texte din Scriptură pe această temă și mai multe detalii în carte, dar voi trebuie să luați o decizie. Tu ai spus că ai hotărât să nu mai privești. Psalmul 101 spune, nu voi pune nimic rău înaintea ochilor mei. Priviți apoi la Ezechiel, căruia Dumnezeu îi spune, voiți voi să vă spurcați în felul părinților voștri și să curviți alergând după urciunile lor? Aceasta fusese tiparul și problema poporului lui Dumnezeu de multă vreme. Când israeliții erau gata să intre în țara promisă, știm că Balaam l-a îndemnat pe Balaac să trimită femeile în tabără pentru a crea cultura imoralității sexuale. Cultura noastră spune, da, poți afirma că te închini lui Dumnezeu, dar vrem să te porți ca noi. Vrem să nu te mai porți altfel. Noi suntem diferiți și nu știm care e trecutul vostru sau ce anume v-a modelat vouă sexualitatea. Însă eu și John am ajuns în faza în care am decis să perseverăm în a merge înainte. Ne-am luat de mână și am zis, Doamne, noi dorim să te onorăm. Vrem să avem parte de intimitate. Vrem să ne onorăm unul pe celălalt. Doamne, vrem să facem lucruri care să ne determine să spunem, e uimitor că ne-ai dat acest dar. Ce am început la 20 de ani în domeniul sexual, să putem păstra și la 70. Nu vrem să ne îngrijorăm cu privire la felul cum arătăm, nici să ne trebuiască o diplomă în sport. Vrem să putem face aceasta până la capătul vieții, datorită moștenirii clădite. Știți la ce mă refer? Nu dorim să ne rănim pe noi înșine. Eu cred că ar fi bine să ne rugăm acum. Desigur. Ne rugăm pentru cupluri, pentru cei necăsătoriți și pentru toți cei ce luptă cu păcatul în acest domeniu. Aș vrea să închei cu pasajul acela din Scriptură, fiindcă el rezumă întregul scop. Pavel a spus, sunt gelos de voi, cu o gelozie după voia lui Dumnezeu. V-am logodit cu un bărbat ca să vă înfățișez înaintea lui Hristos ca pe o fecioară curată. Dar mă tem ca, după cum șarpele a amăgit pe Eva cu șiretlicul lui, tot așa și gândurile voastre să nu se strice de la curăția și credincioșia care este față de Hristos. Noi putem duce această curăție și credincioșie în dormitorul nostru. Iisus nu rămâne dincolo de ușa Lui. El intră înăuntru. Lui îi place să o facă. El intră și în dormitor. Amin. Tată, în numele lui Iisus, Domnul, mă rog pentru toți cei ce ne ascultă. Tată, fie că este vorba despre pornografie, homosexualitate, adulter, curvie sau orice imoralitate sexuală, fie că e vorba despre rănile provocate de abuz, viol sau altele, frângem puterea rușinii de peste viața voastră în numele lui Iisus. Frângem puterea perversiunii din viața voastră în numele lui Iisus. Îndepărtăm întunericul și lanțurile acestea în numele Domnului Iisus Hristos din Nazaret. Tată, ne rugăm acum pentru sănătate și vindecare în patul conjugal. Mă rog pentru cei necăsătoriți. Mă rog pentru cei necăsătoriți, Doamne, mă rog să le înnoiești puritatea ca să trăiască precum o fecioară curată, așa cum ai făcut cu Lisa în urmă cu mulți ani. Fie ca sângele lui Iisus să vă curețe, să vă ierte și să vă ofere azi un nou început. Ne rugăm în numele lui Iisus. Amin.
Tată, mă rog pentru fiecare fiică și fiu a cărui sexualitate a fost trezită în toiul unui coșmar. Îți mulțumesc în numele lui Iisus că în timp ce ți se închină, tu vei adormi din nou ceea ce a fost trezit așa cum n-ar fi trebuit. Îți mulțumesc pentru că tu vei adormi această latură a sexualității și o vei trezi apoi pe tărâmul visului frumos al iubirii. În numele lui Iisus. Amin. Amin.